Aceasta este cea mai emoționată poveste din bodybuilding. Kevin Levrone are cea mai tristă poveste de viață. Când a împlinit vârsta de 10 ani, tatălui a murit în doar 30 de zile, iar acesta a fost înmormântat în ziua de Crăciun. La 10 ani, după moartea tatălui lui, mama lui a murit tot de cancer. Aceste pierderi l-au marcat pe Levrone și au fost sursă de motivație, dar și de tristețe imensă. El și-a îmbestit alinarea în sala de sport, folosind antrenamentele ca o modalitate de a depăși durerea. Rămas singur pe lume, acesta a început să lucreze încă de la o vârstă fragedă, trezindu-se în fiecare dimineață la ora 5 pentru a putea ajunge la muncă. Pe lângă munca în construcții, a continuat să meargă și la școală. Devine culturist profesionist la vârsta de 27 de ani. A devenit profesionist pentru că după moartea părinților lui a considerat că nu mai are nimic de pierdut. El recunoaște că dacă părinții lui ar fi fost în viață, nu ar fi fost implicat niciodată în lumea culturismului. În ciuda tuturor încercărilor, Kevin Levrone a participat în 12 competiții în cadrul Mr. Olympia, dar nu a câștigat niciodată locul 1, obținând, în marea lor parte, locul al doilea. De aici și-a construit și denumirea de regele neîncoronat. Kevin Levrone se retrage din acest sport pentru că, citez, m-am săturat să tot încerc și să tot pierd. Subscribe pentru mai multe curiozități.